No, pozați, filmați, aia fac. La distracție. Ia. M-ați întors din drum. Știi că cu cât trec mai mulți, poate să fute mai tare. Dai! Cât să sapă mai tare, cu atât mai greu. Urcă 350-urile beton, ai văzut? La 2 timp mai trebuie să te joci un pic, da? Sepi, dă-i tare! Dai! Așa, nu-l arunca, că l-arunci degeaba. Cum degeaba? Au mers mai sus motorul ca și el. Sepi, fii atent la mine. Deci vii pe el în picioare.